Pentru cei mai mulți copii, divorțul nu e neapărat o binefacere. Pentru copil, cuplul părintesc înseamnă familie, înseamnă supraviețuire, oameni buni. Tensiunea aceasta continuă creează această stare de hipervigilență. Fiecare divorț e cu tipicul său. Nu se poate ca atunci când nouă ca părinți nu ne este bine în cuplu, copilului să meargă bine. În ce fel ajută acest lucru copilul să se adapteze, să facă față unor situații reale de viață? Copiii pot să asiste la discuții care sunt în contradictoriu. Nu putem să continuăm cu abuzuri în locul argumentelor logice. E iresponsabilitate emoțională și egoism într-un fel. Faptul că sunt trist nu e o nenorocire. Faptul că sunt furios nu e o nenorocire. Faptul că sunt frustrat nu e o nenorocire. De ce se simte copilul vinovat că părinții lui divorțează? Copilul aduce la iveală într-un cuplu și ce merge și ce nu merge. Invitata azi la The Feminine Podcast este Irina Petrea, expert în parenting, psiholog și o voce lucidă care apără nevoile reale ale copiilor într-o lume în care relațiile se destramă uneori mult prea ușor. Bine ai venit, Irina! Bine te-am găsit, Oana! Îți mulțumesc că ești aici, așteptam episodul cu tine pentru că atunci când vine vorba de copii, responsabilitatea ne aparține tuturor. Așa e, vorba românească spune, ai nevoie de un sat ca să crești un copil. Da. Hai să începem cu începutul, pentru că am agreat amândouă un anumit unghi al acestui episod. Avem multe de vorbit când vine vorba despre divorț, separare între părinți și cum percepe copilul acest lucru. Dar ce ne dorim astăzi să devoalăm în discuția noastră este sprijinul real pe care noi putem și trebuie uneori să-l oferim copiilor noștri atunci când noi, părinții, decidem să schimbăm lucrurile în viața noastră și automat implicit și în viețile lor. Mulți copii vin și spun, eu înțeleg, părinții mei divorțează, este în regulă. Cât din această frază este de fapt supraviețuire în loc de acceptare? Depinde de copil. Pentru copiii care făceau parte din generațiile de acum 40-50 de ani, divorțul era și o stigmă socială. Și era îngrozitor de îndurat. Mi-aduc aminte că atunci când eram elevă la clasele 1-8, aveam o fetiță care n-avea tată. Era copil din flori. Și în clasa noastră, în afară de ea, nu exista niciun alt copil care să nu aibă ambii părinți. Dar în alte clase știam de copii cu părinții divorțați. Deci stigma socială exista și nu numai pentru copii, și pentru femei în mod deosebit. Bărbații erau considerați doar domni cu obligații. Asta era formula. Este un domn cu obligații. Astăzi e mai bine din punctul acesta de vedere, dar asta nu înseamnă că lucrurile s-au ușurat pentru copii. Noi avem nevoie să înțelegem că un divorț pentru mine ca femeie sau pentru mine ca bărbat este o pierdere, sigur că da, este eșecul unui proiect de viață și destrămarea unei familii pe care eu am construit-o cu partenerul sau cu partenera mea. Pentru copil însă este deșirarea, destrămarea, prăbușirea familiei. Întregului lui univers. Întregului lui univers. Pentru el, viața nu va mai fi niciodată la fel. Acum, sigur, există cupluri și cupluri. Și când mama și tata își dau în cap unul altuia, când există o ceartă continuă, o tensiune continuă, când copilul trăiește ca pe front, exact, ca pe un teren minat și la fiecare pas îți mai buie câte o mină, atunci divorțul, chiar dacă înseamnă despărțirea și te vezi cu tata undeva și te vezi cu mama în altă parte, locuiești cu mama 3 săptămâni și una cu tata, înseamnă măcar puțină liniște. Dar pentru cei mai mulți copii, divorțul nu e neapărat o binefacere. Da? Dimpotrivă, aș putea să spun că în primele
luni și pentru unii copii chiar în primii ani de divorț, lucrurile sunt greu de dus, mai ales când vorbim despre copii care au deja o istorie în familia lor de origine, adică părinții au divorțat sau, divorțează după 10 ani de căsnicie sau după 15 ani de căsnicie și copiii sunt cumva măricei. Deci e mai greu? E foarte greu. Când ești mai mare. Când ești mai mare. Între cât și cât e cel mai greu? Cred că cea mai dificilă vârstă a copilului este undeva între 4 ani și 14 ani. De ce? Pentru că sub 4 ani istoria e mică, e scurtă. Ai anumite amintiri, dar istoria se scrie și se rescrie foarte rapid. Și cumva ești la începuturile istoriei tale de viață. După 14 ani, deja începi să scrii propria istorie. Cercul de prieteni devine mult, mult mai important decât până la 14 ani. Nu că n-ar fi important și până atunci, dar devine mult mai important pentru adolescenți. Familia de prieteni este extrem de importantă, grupul de prieteni. Și tot grupul de prieteni reprezintă pentru adolescenții ai căror părinți divorțează, să știi, grupuri de terapie. Da. O ancoră. O ancoră extraordinară, un loc unde ei își găsesc alinare, își găsesc mecanisme bune de coping, fac față mult mai ușor stresului, pierderii, traume și așa mai departe. Mulți dintre ei sunt chiar implicați la 15, 16 și la 14 ani, da? În relații romantice. Și sigur că e dureros să vezi părinții că se despart, dar la vârsta respectivă este chiar mult mai dureros să te desparți de partenera, că e un pic dificil să numim asta, dar de iubitul tău, de iubita ta, de boyfriend, da, de boyfriendul tău sau de girlfriend, da. Și în schimb în perioada asta 4-14 ani e toată copilăria preșcolară și școlaritatea mică și așa preadolescența, în care copiii au mare, mare nevoie de ambii părinți și în care certurile dintre părinți, discuțiile, chiar și privirile urâte aruncate, da, afectează copiii în moduri foarte variate și grav. Da, și îl influențează în starea lui de sănătate emoțională ca adult. Da. Dar totuși atunci când există o tensiune care apare în familie, apare în cuplu familiei, cum navigăm prin ea ca să temporizăm efectul negativ asupra copilului? Asta înainte de divorț? În timpul divorțului? Așa, înainte. Bun, deci vorbim despre perioada înainte de divorț sau premergătoare divorțului. Da. Când am luat decizia sau ne e clar că în direcția aia ne îndreptăm. De obicei asta este foarte... E un carusel emoțional. Pentru că puștii își dau seama, copiii își dau seama că între mama și tata lucrurile sunt rele. Da. Interesant cuvânt. Da, sunt rele, lucrurile sunt rele acolo, sau viața e rea, treaba e rea, sau e de rău, dar nu pot să spună exact ce anume nu merge. Bineînțeles că lumea nu se ceartă non-stop, mai și obosești la un moment dat, mai e o pauză. Și atunci pentru copil, pauza aceea dintre două scandaluri, dintre două certuri, dintre, împunsăturile acestea, uneori e o mică relaxare și poate chiar oamenii să-și vorbească pe un ton normal, poate chiar să-și zâmbească unul altuia și atunci copilul ce face? El renaște speranța că băi, știi, mă agăț așa de un fir de păr, după care vine iarăși o ceartă. Este, dacă vreți, ați fost vreodată pe mare așa, pe valuri mari și să vedeți cum urci pe val și pe aia te duci și iar te ia valul și iar cobori. E foarte, foarte greu de suportat
acest carusel când zici, mai că scăpăm, poate se împacă, poate totul trece, poate lucrurile se fac din nou bune și pe urmă, alta. Copiii stau foarte încordați. Eu am trecut, de pildă, în perioada școlarității mici, printr-o criză a cuplului părinților mei, în care s-au gândit, au contemplat ideea divorțului, dar au rezolvat situația. Însă mi-aduc aminte cum stăteam cu urechea încordată de multe ori să recunosc un ton care putea să spună bang, vine o altă ceartă, vine o altă discuție. Că nu se certau, erau discuții foarte neplăcute. Și în discuțiile astea neplăcute, oricât încercau să nu le facă de față cu noi, într-un apartament de bloc care nu are nici izolația corespunzătoare și pe vremea aia era izolație corespunzătoare, tot auzi că n-ai cum. Deci spațiul nostru locativ nu ne permite să ținem lucrurile acestea departe de copii. Și în afară de cuvinte, chiar dacă nu ne-am spune niciun cuvânt, încordarea care se simte în aer, încordarea pe care o arătăm în postura noastră, în gesturile noastre, pe fața noastră, chiar și lipsa zâmbetului. Într-o ședință de terapie a mea, eu fiind clientul, am fost regresată și mi-am adus atunci brusc aminte de lipsa zâmbetului, care era foarte dureroasă. Când îți dai seama că părinții nu își zâmbesc unul altuia, nu își zâmbesc, nu sunt binevoitori unul față de celălalt, ca să nu mai spunem că nu mai sunt tandri sau că, da, dincolo de toate cuvintele pe care, copiii le pot înțelege sau nu le pot înțelege, sensurile cuvintelor, sensurile propozițiilor. Deci copiii sunt extrem de tensionați și trăiesc cu speranță, cu o speranță care este, cum se spune în engleză, hope against hope. O speranță zadarnică și care te mână spre deziluzie. Sunt extrem de captivi de multe ori în această preocupare a lor, în așa fel încât chiar și atunci când se joacă, nu reușesc, cel puțin nu toți, să se desprindă, să lase deoparte, să se deconecteze, exact, să facă o pauză emoțională, să ia o pauză emoțională și să-și trăiască copilăria fără grija cuplului. De ce? Pentru copil, cuplul părintesc înseamnă familie, înseamnă supraviețuire, oameni buni. Da. Deci când părinții se ceartă, când se amenință cu divorțul, când sar așa cu gura unul la celălalt, copiii se simt amenințați. Amenințați ei, supraviețuirea. Viața e în pericol. Viața e în pericol. Viața mea e în pericol. Nu în pericol de moarte, dar pentru copil ce va fi după e așa un salt cu parașuta pe lună. Fără parașută, da, din punctul lui de vedere. Exact, din stratosferă, știi? Da. Nu știi ce se întâmplă, nu știi cum va fi. Iar dacă situația se prelungește și de multe ori se prelungește, pentru că și oamenii se agață de o speranță, da? Știi, nu se duc, nu fac terapie, nu discută, nu apelează la un mediator, nu fac nimic, doar cred că pot să rezolve problema făcând de fapt aceleași greșeli, nu fac decât să repete tiparul și să stea în buclă și să se rănească în continuare unul pe celălalt. Și atunci o situație de genul acesta poate să dureze ani de zile. Sigur, unii îi spun, băi, da, se obișnuiesc vieții oameni și cu războiul. Da, când cad bombe, când vin atacuri, când vezi că azi a mai murit unul, mâine a mai murit altul de pe stradă, uite-te la ce se întâmplă în Ucraina. Crezi că oamenii aceia nu sunt obișnuiți cu războiul? S-au obișnuit cu războiul, pentru că ăsta este sistemul nostru psihic, ne adaptăm. Dar asta nu înseamnă că nu suntem stresați. Asta nu înseamnă că nu avem hormon de stres în grupa mare și că lucrul acesta nu ne roade sănătatea încetul cu încetul. Și starea psihică, pentru că de fapt tensiunea, și aici am două întrebări foarte importante, tensiunea aceasta continuă creează această stare de hipervigilență, așa o numim noi, da? Deci sunt tot timpul în alertă. În alertă. Ca și cum te urmărește ursul. Exact. Și nu poți să scapi de el. Nu poți să scapi de ea, da.
Și asta când creierul e în formare, când copilul este mic, când el nu poate să vorbească cu nimeni, când el nu este susținut, când nu are mecanisme de relaxare sau de conectare, creează într-adevăr probleme psihice. Stres toxic care duce la probleme de sănătate fizică și psihică. Da. În foarte multe cazuri, copiii regresează extraordinar într-un mod îngrijorător. Știu, de exemplu... Intelectual sau emoțional? Da. Eu vorbesc mai ales de cognitiv pot să regreseze, că emoțional părinții nici nu-și dau seama de multe ori, dar cognitiv își dau seama. Când ce să vezi copilul tău nu mai vorbește, uită să vorbească, face pe el. Mă refer la copii care deja învățaseră să folosească toaleta, învățaseră să vorbească, deci erau pe unde trebuie, la 3 ani, la 4 ani și dintr-o dată se comportă ca și cum au 2 ani. Da? Și am avut un caz cu mulți ani în urmă în care părinții se împăcau bine, mă rog, relația de cuplu mergea ok, copilul împlinise 3 ani, la 3 ani s-au dus în Italia, au decis că vor să locuiască acolo. Lucrurile n-au ieșit cum și-au dorit. Un an de zile s-au tot certat, s-au tot așa, s-au și separat, n-au divorțat și copilul dus la grădiniță în Italia, săracul de-abia, adică el vorbea românește, dar nu vorbea, știi, de-abia învățase să vorbească. Dintr-o dată a trebuit să învețe să vorbească și italiană, părinții se certau, a muțit. Realmente a muțit. Copilul acela nu mai scotea, nu vorbea decât prin gesturi. Și vreo 9-10 luni de zile, doar așa a fost. Deci părinții erau deja super îngrijorați, au încercat să meargă cu el, să vadă. Deci, nu. Din fericire, probabil că și copilul i-a făcut să conștientizeze, să se unească în eforturile lor de a găsi o rezolvare pentru copil și au ajuns la niște lucruri comune de care uitaseră, poate, în discuțiile care îi separaseră. Și s-au împăcat. Repet, de divorțat n-apucaseră să divorțeze, dar se separaseră, s-au împăcat. Și aici vine surpriza emisiunii. După ce părinții s-au împăcat, la puțin timp după, copilul a început să vorbească și în română și în italiană. Da, dar vreau să facem o precizare, pentru că acum să nu creadă cei care ne urmăresc că trebuie să se împace neapărat și copilul, Doamne ferește, nu. Și că ei se simt vinovați că nu trebuie să se separe. Da. De fapt, cred că dacă ar fi fost asistat copilul să-și găsească o stare de siguranță, indiferent de scenariu și decizia părinților, ar fi început încet să vorbească. Poate nici n-ar fi ajuns să nu mai vorbească. De fapt, el s-a simțit în siguranță. Da. Și asta l-a ajutat să se deblocheze. Exact. Și poți să apelezi la un terapeut, la un mediator care să ajute să prevină, în primul rând, situațiile acestea. Pentru și să susțină toți membrii familiei, nu doar părinții care trec printr-o separare. Absolut. Toți membrii, pentru că și părinții au nevoie de sprijin, de suport emoțional. De obicei sunt rudele, mama mea, mama ta, care nu fac decât să pună paie pe foc, fiecare ținând așa ca niște antrenori de box, fiecare în colțul din ringul care a ajuns căsnicia sau, mă rog, relația dintre cei doi părinți și lucrurile nu se rezolvă așa. Dimpotrivă, repet, putem să ajungem și mai rău. Câteodată, da, ai nevoie și acesta este un moment foarte prielnic să apelezi la oameni care se ocupă cu așa ceva, cu sprijinul emoțional, cu terapie, cu consiliere, cu mediere. Unii părinți refuză să divorțeze și continuă o asemenea relație care este toxică pentru ei și toxică și pentru copiii lor, ani de zile, pentru că se sacrifică de dragul copiilor, ca să nu le rupă, să nu le distrugă familia. Și nici așa nu e bine. Nu. Absolut. De ce? Nu e bine pentru că, în primul rând, copiii trăiesc în această matriță familială care nu funcționează și învață de la părinții lor, de fapt, cum trebuie să te comporți într-un cuplu și ce să vezi. Exact așa modelul o să facă și ei. Da. Nu toți, dar pentru ei, pentru majoritatea, ăsta este modelul.
Doi, ajung să se sature, nu-și mai găsesc liniștea în familie și nu de puține ori constați că adolescenții preferă să se ducă în familiile prietenilor lor, unde, frate, oamenii vorbesc normal, unde nu există împunsături, ironii, certuri, scandaluri și există ceea ce fiecare om își dorește, o atmosferă de familie. Mai sunt situații în care copiii ajunși adulți stau și sunt martorii în continuare a certurilor părinților lor care au îmbătrânit în asemenea discuții. Dinamici, da. Și exact, în dinamica aceasta și spun, oameni buni, trebuia să divorțați de mult. Da? De foarte multe ori, sigur, există situații particulare, nu putem să vorbim așa la modul general. Fiecare divorț e cu tipicul său. În anumite situații, un divorț poate să însemne o dramă cumplită, pentru că din punct de vedere material, din punct de vedere emoțional, unul dintre părinți nu poate să suporte, nu poate să treacă, este inapt pentru situație. Structură. Sigur că da. Nu se poate întreține. Și atunci e foarte greu să întrețină și copilul. Repet, nu putem să facem un textbook, un manual al divorțului. Fiecare caz e cum e. Ce vreau să spun e că nu se poate ca atunci când nouă ca părinți nu ne este bine în cuplu, copilului să meargă bine. Asta nu se poate. Și dacă vrem să îi meargă bine copilului, trebuie să ne meargă bine și nouă. Și atunci avem o dinamică dificilă, în contradictoriu, discuții, certuri, nu suntem, cum se spune, pe aceeași lungime de undă. Păi hai să vedem care sunt lucrurile comune, cum să vedem ce ne unește, ce obiective comune avem, cum le putem negocia, sigur că da, și care sunt butoanele pe care trebuie să apăsăm, că fiecare are butoanele lui. Și învățăm cum să navigăm, conviețuim exact și cum să ne acomodăm unul cu celălalt în așa fel încât să facem, ok, căsnicia poate nu fericită, dar nici un dezastru, dar o facem suportabilă. Și dacă nu găsim cum să facem asta, dacă nu este posibil, atunci, da, divorțăm. Dar hai să nu divorțăm cu cuțitul la gât, la propriu sau la figurat. Pentru că asta este o foarte mare dramă. Și sigur că situația cea mai dramatică este aceea în care unul vrea să divorțeze și celălalt nu vrea să divorțeze. Am două întrebări înainte să trecem la etapa divorțului, pentru că până acum am vorbit de cumva premergător divorțului. Este important să vorbim sau chiar să ne certăm până într-un anumit punct de față cu copilul sau să normalizăm un pic starea de tensiune sau de conflict, să-l învățăm un pic pe copil că și asta face parte din dialogul uman și în ce fel, până unde și în ce fel ajută acest lucru copilul să se adapteze, să facă față unor situații reale de viață până la urmă. Mulțumesc pentru întrebare. Există oameni care își spun, vai, niciodată în fața copilului nu trebuie să avem opinii diferite și trebuie să ne ducem să șușotim sau să ne punem la punct. Este imposibil. O asemenea proiecție a lumii este falsă. Oamenii sunt diversi și opiniile lor sunt diverse. Noi putem să agreăm că nu ne putem pune de acord. Conflictul nu presupune contradicția ideilor. Ok, pleacă de la o diferență de idei, dar asta nu înseamnă neapărat un conflict. Nu ajungi la conflict automat. În schimb, în momentul în care vrei cu tot din adinsul să-ți impui punctul de vedere, nu ești deschis la dialog, nu ești deschis la negociere, nu înțelegi că uneori poate nu putem să facem altfel decât odată ca tine și odată ca mine. Dacă nu putem să ajungem la negocierea, ce presupune? Presupune că nu o să iasă niciodată în ceea ce am negociat exact cum vrei tu, 100%. Într-o negociere nimeni nu primește 100% satisfacție. Dar în același timp, într-o negociere, nu e nimeni care să piardă tot. Adică să nu primească nimic.
Cu cât negocierea dă un nivel de satisfacție tuturor participanților la negociere egală, da? Cu atâta lucrurile sunt mai bune. Dar să nu confundăm, adică să nu confundăm prin asta că copilul este invitat la masă să se certe ca un membru egal în relația de asta mă refer strict la părinți. Da. Deci copiii pot să asiste la discuții care sunt în contradictoriu, adică eu vin cu niște argumente. Și poate chiar și pasionale, că sunt personalități care sunt mai pasionale. Când vorbim de pasional la români, deja punem mâna pe băț de multe ori. La noi, confundăm pasiunea cu agresivitatea fizică, verbală, psihică, deci n-aș folosi cuvântul ăsta pentru că e pervertit. Dar contradicțiile, discuțiile într contradictoriu pot să se facă câtă vreme ele rămân într-un registru civilizat și cu argumente logice. Da. Pentru că este important pentru fiecare copil, pentru fiecare persoană să învețe că tu poți să ai opiniile tale, celălalt poate să le aibă pe ale lui, că putem să avem diferențe de opinii și că fiecare este în drept să-și susțină opinia cu niște argumente logice. În momentul în care s-au terminat argumentele logice, am oprit și discuția, pentru că nu putem să o continuăm cu argumentul maimuței, da? Sau a leului care rage sau dă cu gheara. Nu putem să continuăm cu abuzuri în locul argumentelor logice. Ci facem o pauză și ne regăsim alte argumente sau lăsăm pentru altă dată discuția deschisă. E în regulă și copiii în clasă, la școală și chiar la grădiniță, când discută despre ceva, sunt de păreri diferite, au păreri diferite. Asta nu înseamnă că sunt invitați să se certe. Toți sunt invitați să-și spună părerile. Unii pot să agreeze cu părerile altora, alții dimpotrivă, să fie într-un dezacord cu ei, dar în niciun caz un dezacord de opinii nu înseamnă o ceartă. Și aici intervine apropo de cuvântul pasional. La noi, dacă nu te-ai certat un pic, n-ai pasiune. E privit ca un lucru bun de multe ori. Vai, suntem caliente, suntem, nu știu, să o lăsăm baltă, adică, da, putem să spunem, suntem isterici mai degrabă decât suntem calzi și pasionali, pentru că despre asta este vorba. Avem un autocontrol slab al propriilor emoții. Exact. Nu putem să tolerăm frustrarea, avem o toleranță la frustrare scăzută. Ăștia sunt termenii la care ar trebui să ne gândim. Nu, vai ce pasional sunt eu. Și atunci eu de fapt îmi dau voie să mă comport într-un mod agresiv, oricare ar fi formula agresivă găsită, împotriva celorlalți. Și dacă ne-am scărmănat bine, asta e pasiune? Da, e iresponsabilitate emoțională și egoism într-un fel. Sigur adică că da. Nu mă pot reține pe mine și ar trebui să învăț ca părinte să mă rețin, iar când mi-e greu să o fac, să plec, ca să pot să mă echilibrez și după aia, de fapt, să-i ofer un alt model. Sigur că da. Și puțin spațiu și pentru mine să pot să-mi revin. Integrez exact, să-mi integrez emoția, să pot să-mi vin în fire, cum se spune. Ca după aceea să pot să continui într-un registru civilizat, prosocial, adecvat. Pentru mine, în primul rând, ca ființă umană, că altfel mă degradez eu când mă cert în termeni, da? Sau mă înjur sau mai știu eu ce fac, pun mâna pe tigaie. Dar ca să pot să ofer și copilului meu un model civilizat și rațional de a face față, da, acestor dificultăți în existență, că ele sunt inerente vieții, nu apar așa și ca la meteo au venit norii sau nu știu. Nu, asta face parte din viață. La fel cum și stările noastre conflictuale fac parte din viață și sentimentele și emoțiile noastre negative, neplăcute prefer să le spun, fac parte din noi. Faptul că sunt trist nu e o nenorocire. Faptul că sunt furios nu e o nenorocire. Faptul că sunt frustrat nu e o nenorocire. Este
Da, o exprimare a umanității mele până la urmă. Dar ce fac cu emoțiile mele, cum le pun în act, cum le exprim, asta face diferența. Eu pot să fiu foarte furios și în furia mea pot să fac exerciții de respirație, nu rănesc pe nimeni, dimpotrivă, fac un bine și plămânilor mei și sângelui meu și inimii mele, am grijă de cordul meu, îmi reduc nivelul de hormon de stres. Sau pot să mă duc și să cânt, cum făceau pe timpuri. Oamenii, da, se duceau și cântau pe cânt. O mare parte din folclor, da, din cântecele noastre, dacă stăm să le ascultăm versurile, ele de fapt exprimă o mulțime de stări. Da, o rugăciune continuă și un a emoțiilor noastre. Da, exact, o exprimare continuă a emoțiilor, fie de frustrare, fie de dor, fie de mânie, fie de suferință, de durere, exact, fie de iubire, de bucurie și așa mai departe. Da? Deci, asta am nevoie să fac. Nu sunt vinovat pentru că sunt furios. E absurd. Nu sunt inuman, nu sunt monstruos, nu sunt ticălos sau mai știu eu cum, pentru că m-am înfuriat, pentru că simt furie, pentru că sunt frustrat, pentru că sunt revoltat. Ci modul în care eu pun în act lucrul acesta poate să mă dezumanizeze. Și exemplele sunt câte vreți. De altfel, copiii, ce copiază mai repede de la părinții lor? Modul de a exprima emoțiile. Dacă copilul vede că e normal să trântești ușa când ești furios sau să dai cu picioarele prin mobilă, exact asta va face și el. Pentru că înțelege că așa se face când ești furios. Chiar dacă nu știe cum se numește starea. Dar înțelege că e despre același lucru. Exact. Copiază. Exact. Se regăsește într-o stare similară părintelui, face ceea ce a văzut la părintele lui. Plus că un copil are o capacitate de autoreglare, de control emoțional mult mai scăzută decât un adult. Deci noi avem nevoie să-i ajutăm pe ei să învețe să se regleze emoțional. Păi cum să o facem dacă noi nu putem să o facem? Da, pentru că de fapt creierul lor e în dezvoltare și ei chiar circuitul ăsta emoțional, care e o energie foarte intensă, care circulă prin corp, prin creier, pentru ei este ceva copleșitor, mult mai decât pentru noi. Pentru noi. Și trebuie să învățăm, emoțiile sunt în regulă, uite așa tratezi tristețea, frica, furia, e ok să le avem. De ce se simte copilul vinovat că părinții lui divorțează? Discutam zilele trecute cu o bună prietenă. Fata ea a trecut prin divorț, fata ei acum are 17 ani și îmi povestea că a venit în cercul de prieteni, un prieten al fetei ei și zice, avea 16 ani, zice, părinții mei divorțează, e clar că eu sunt de vină. Și fata ei făcea coaching. Nu e adevărat, și ai mei au divorțat. Să știi că nu e vina ta, te rog să te liniștești. Vezi? Uite cum funcționează grupul de prieteni, ca un grup de terapie. Deci îi făcea brief-ul, fii atent, nu ești tu de vină, nu te gândi așa, și ei mi-au făcut. Dar de ce totuși primul lucru, și uneori, din păcate, trăiește asta toată viața noastră în noi, eu sunt vinovat că mama e nefericită, tata a divorțat sau a plecat. Pentru un puș de 16 ani să facă o asemenea afirmație, aici am un red flag. Dacă avea 6 ani, mai ziceam, de ce? Că până spre 7 ani copiii au un egocentrism specific vârstei care îi face să creadă că sunt atotputernici și că tot ce se întâmplă în universul ăsta e în legătură cu ei. E despre ei, vine de la ei, deci ei sunt buricul pământului, centrul universului. Și atunci, da, și părinții divorțează tot din cauza lor. La 16 ani, dacă ai în continuare crezi lucrul acesta, atunci ori ai un nivel infantil de dezvoltare emoțională, ceea ce este grav. Ai rămas la 6 ani. Da, din punct de vedere emoțional în urmă. Ori, părinții se ceartă în mod frecvent din pricină că nu-și pot armoniza politicile de parentaj. Și eu știu multe cazuri în care oamenii au ajuns la divorț pentru că nu puteau să se pună de acord cu privire la modul în care să-și educe copilul. Și uite, așa ajungem la ceea ce deja devine o
expresie celebră în psihoterapie, copilul sindromul familiei. Copilul aduce la iveală într-un cuplu și ce merge și ce nu merge. Ceea ce a mers bine înainte de copil va merge și mai bine, iar ceea ce nu a mers bine înainte de copil va merge și mai prost. Deci, noi ar trebui să vedem în copiii noștri, și fiecare copil e diferit și uite, nu te cerți la primul, dar te poți certa de la al doilea sau de la al treilea sau de la al patrulea. Mai slabe șanse, dar se poate. Pentru că și copiii sunt diferiți între ei și fiecare aduce altă provocare, alte provocări alte părinților. Teme. Sigur că da. Dar noi trebuie să vedem, sau ar fi preferabil să vedem în aceasta, mai degrabă ocazia noastră extraordinară pe care ne dă divinitatea, ne dă universul, de a ne da niște upgrade-uri, de a da versiunea 2.0, 3.0, 5.0, de a ne îmbunătăți, de a ne upgrada, de a netezi încă și alte diferențe și a ne armoniza, de a ne accepta și cu alte diferențe care până acum n-au ieșit la suprafață. Nu totdeauna este posibil lucrul acesta, iar în disperare de cauză, și dacă mai intervin și familiile de origine, așa ați crescut voi tot neamul vostru, așa e la voi în familie, nu vedeți ce ratați sunteți cu ăia, cu ăilalți, cu nu știu ce, adică încep să extinzi acuzațiile și să întinzi nemulțumirile dinspre partenerul sau partenera de viață către tot neamul vostru. Și da, cumva o logică există, pentru că tu vii dintr-o istorie, dintr-un neam care vine cu niște obiceiuri, care vine cu niște principii mai bune, mai proaste, dar te reprezintă. Atunci se face situația groaznică. Divorțul în asemenea situații, pe criterii de nu ne potrivim ca parentaj, nu rezolvă nimic. Nu rezolvă absolut nimic din punctul de vedere al creșterii copilului. Dimpotrivă. Odată, deci dacă noi n-am putut să ne punem de acord împreună fiind cum să creștem acest copil, dar mite separați și cu alte discuții despre bani, despre cine îl ia de la școală, cine îl duce, cu cine vine în vacanța de Crăciun, cu cine merge în aia de schi și așa mai departe. Adică se face războiul și mai mare. Copiii, da, pot să ajungă la concluzia că ei sunt cauza divorțului părinților, pentru că toate discuțiile dintre părinți sunt în jurul copilului. Tu l-ai crescut așa, tu l-ai lăsat, tu faci, tu drești, tu nu faci niciodată, tu n-ai intervenit niciodată, tu te-ai văzut numai de serviciu, ai făcut numai ce ai vrut, eu am stat cu el și nu știu ce. Și atunci, da, săracul se poate vedea ca și cauza divorțului părinților. Dar este doar o cauză aparentă. Cum explici la 6 ani că tu nu ești vinovat că mami și tati fac asta și cum explici la 16 ani? Sigur că... Sau cum introduci vestea divorțului pentru un copil? Cred că e unul dintre momentele cele mai triste pe care le poți trăi ca părinte și ai nevoie să te pregătești tu intens pentru momentul acesta, chiar să faci repetiții dacă poți, pentru că altfel emoțiile te vor copleși. Ideal, într-o situație complet neideală, ideal ar fi să dăm în primul rând vestea împreună, nu separat. 2. Să nu o facem în casă, ci într-un loc undeva neutru. Copiii asociază, uneori asociază și cu modul în care erau îmbrăcați, cu jucăria, cu mirosul casei. Sunt oameni care, nu știu, făceau de mâncare, făceau cozonaș sau varză călită și mirosea în casă a mâncarea asta, călită, da, sau a sarmale, când tronc, mama sau tata a spus, gata, divorțăm. Și persoana respectivă rămâne toată viața cu această asociere între anunțul cumplit care s-a făcut atunci și acest stimul olfactiv. Da? Sau mai știu eu cu ce altceva, cu se juca, făcea ceva copilul și a fost luat din joaca lui și asta e. Nu, cumva, repet, zona trebuie să fie foarte neutră. Noi trebuie să fim foarte calmi și stăpâni pe noi când spunem lucrul acesta și să o facem cu toată blândețea de care suntem în stare. Să-i spunem că mami și tati
nu mai pot să fie împreună. Așa cum ai văzut și tu, mai ales dacă copilul e un pic mai măricel și a avut și el prietenii, chiar și la grădiniță. Da? Ai văzut că uneori suntem prieteni pentru totdeauna, alteori ne certăm și nu mai putem să fim prieteni. Ei, mama și tata au ajuns într-un moment în care ei nu mai pot să fie prieteni și atunci trebuie să se despartă. Dar lucrul acesta nu are legătură cu tine, da? Nu e din cauza ta, ci pur și simplu pentru că mami vrea ceva, tati vrea altceva și pe tine noi te vom iubi și de tine vom avea grijă tot timpul. Și imediat trebuie să-i spunem, dacă ne-am hotărât cum anume vom face, uite cum o să te vezi, uite cum o să stai, uite cum... Dacă copilul e mic și nu poate să, să vină cu un input al lui. Pentru că am nevoie să îi arăt copilului cum va continua viața lui. Eu trebuie să am planul acesta făcut. Stabilitate și control. Sigur. Pentru că se mai întâmplă următoarea situație și am pățit-o și eu în relațiile mele și chiar discutam de curând cu cineva când unul din părinte nu e hotărât și pleacă și vine și pleacă și vine și pleacă și vine. Și chestia asta este și asta o problemă. Dacă vrei să faci asta, trebuie să ți-o asumi și trebuie să o comunici responsabil pentru copil. Da, și de obicei... Venitul și plecatul nu sunt o idee bună. Nu. Explică-ne de ce. Pentru că produc confuzie. Pentru că ne dau speranțe și ne urc așa și pe urmă ne prăbușesc. Exact ce spuneam un pic mai devreme. Se joacă cu emoțiile noastre, se joacă cu mintea noastră. Și o manipulare. Da, este o manipulare până la urmă. Că tot dai speranțe. Sau tot ameninți. Sau tot ameninți, exact. Iar copiii au nevoie de stabilitate și predictibilitate. Ordine, da. De lucruri pe care ei să le știe că așa se întâmplă. Ei trebuie să știe cum se întâmplă viața lor. Cu cât sunt mai mici, cu atâta nivelul lor de control în propria lor viață este mai scăzut. De ei nu depinde nimic. Ei fac ce li se spune, ce li se dă voie, când li se dă voie. Și atunci asta nu înseamnă că ei nu au nevoie de control. De aceea rutinele sunt foarte importante pentru copii. Chiar dacă nouă ni se par absurde. Da, pentru copil e foarte important și să știe că în fiecare zi după ce mănâncă se joacă. De asta poate e mai important să existe un program fix și înainte chiar de a anunța divorțul. Pentru că tu când spui s-a produs ruptura, trebuie să spui și care este soluția la ruptura respectivă. Dacă doar dai vestea hodorong-trong, divorțăm și că nu știu ce, nu ne place, că mai venim și cu emoțiile noastre așa și le vărsăm ca un sac de gunoi în poala copilului. Și acuze, bineînțeles. Nu facem decât să îl strivim emoțional sub o povară pe care nu o poate duce. Și nu e a lui. Și nu e a lui să o ducă. De foarte multe ori, inclusiv timpul de vizită, rezidența copilului, sunt lucruri care se dispută între părinți. E un șantaj. Sunt multe lucruri acolo. Și șantaj și și chiar dorința legitimă până la urmă a părinților. De ce eu trebuie dacă am decis să divorțăm, de ce tu trebuie să stai tot timpul cu copilul și mă văd 2 weekenduri pe lună cu el? Why? Adică, știi, și chestia asta poate să fie nenormală până la urmă. Adică există părinți care, vor și își pot asuma jumătate din timpul copilului, cu condiția chiar să facă ceva, nu doar să ia copilul ca să nu-l aibă ălălalt. Da. Că și asta e un punct la care trebuie să ajungem. Deci, cumva ar trebui când dăm vestea că divorțăm, deja noi să avem și temele făcute. Da, lucrurile știți cum, dacă suntem așa pasionali, n-avem nicio temă făcută, aruncăm cu vorbe, am dat duma cu divorțul, bang, am pus asul pe masă, l-am trântit ca la un joc de poker, vedem ce mai faci, ce mai scoți, cu ce mai ieși la interval. Da, nu e... Și nu e despre copil. Ori noi trebuie să conștientizăm că jocul ăsta de putere între noi doi, sau noi două, într-o relație, trebuie separat de impactul pe care îl are asupra copilului. De multe ori copilul iese din acest joc
O minge de ping-pong. Băgată într-un malaxor. Da. Da? Adică eu sunt un valț și tu ești un alt valț și împreună, uite, așa zdrobim copilul între noi după cum ne mișcăm. Ca la o moară, așa îl facem. Îi facem sufletelul pulbere. Și asta e nevoie să știm. Am avut un caz fericit, ideal, nu pot să spun, ca la carte. Un singur caz. Cum se spune, un ghid întreg de bune practici. Wow. Da. Oamenii aceștia, felul în care ei au divorțat, cum au manageriat divorțul, post-divorț și toată existența lor și coparentajul, pentru că și după divorț noi facem un coparentaj. Da. În cazul relația în care nu se încheie. Sigur că da. În cazul în care n-am decis să fugim în lume și să ne luăm basca și să plecăm. Să fim fericiți. Să ne găsim fericirea. Să ne găsim fericirea, exact. Ne trebuie să asigurăm un coparentaj și asta e o misiune încă și mai dificilă. Dacă voi nu ați putut să faceți un coparentaj fiind un cuplu, de multe ori să-l faci de la distanță poate să fie chiar mai dificil, dar nu obligatoriu. Ghidul acesta de bune practici vine de la un cuplu de oameni, în primul rând, foarte bine educați. Deci, cu studii. Da. Oameni cu școală, instruiți. Asta este un lucru important. Al doilea lucru, încă și mai important decât primul, fiecare parcursese de bunăvoie și, cum să spun, din proprie inițiativă. Din dorință proprie. Un întreg drum de dezvoltare personală, de evoluție emoțională, așa încât divorțul lor a fost exact ceea ce se numește amiabil, fără certuri, fără acuze, au decis exact cum fac cu timpul, știi cum, ca la carte. Au explicat copilului, au aranjat. În absolut tot ce privea copilul, discutau, mergeau împreună, front comun. Dacă erau probleme la școală, veneau împreună, discutau. Dacă, nu știu, nu se puteau, se susțineau. Dacă unul trebuia să plece din localitate și era pe timpul lui copilul celălalt, sigur că da, îl iau și se duceau. O echipă. Da. Exact, asta e. Funcționau ca o echipă. Și partea și mai interesantă a fost că fiecare dintre părinți și-a găsit un partener până la urmă și partenerii lor nu aveau niciunul alți copii. Deci era un copil la 4 oameni. Dar partenerii acceptaseră rolul corect. Exact, rolul corect. Despre asta. Sigur că da. Și atunci ceea ce s-a întâmplat este că au mers și în vacanță împreună. Da. Fiecare cu partenerul lui, dar cu copilul comun. A fost o simetrie extraordinară acolo, o implicare adecvată a părinților, partenerii sigur mai puțin, și lucrurile au funcționat extraordinar. Sigur că niciunul dintre părinți n-a rămas cu același partener pe viitor, s-au despărțit, dar și asta au gestionat în mod adecvat cu copilul și noi ne-am întâlnit în terapie la an distanță din când în când pentru câte un mic reglaj, sigur că da. Și vreau să vă spun, copilul este deja un tânăr la vremea asta, a crescut extraordinar de bine, știe că are 2 părinți care îl iubesc, care s-au implicat în permanență și, repet, ghid de bune practici, jos pălăria. Dacă ar fi să-i descrii pe fiecare dintre ei din punct de vedere emoțional, cum ai spune că, la ce nivel au ajuns ei emoțional ca să ajungă să creeze această colaborare, comunicare și echipă, parteneriat? Cred că, în primul rând, și-au înțeles foarte, foarte bine propriile nevoi și au acceptat că fiecare om are nevoile lui și că uneori ni le putem îndeplini, ni le putem împlini unii altora și alteori nu putem să facem asta și nu trebuie să ne scoatem ochii, nu trebuie să ne acuzăm. Doi la mână, nu s-au adâncit în propriul egoism. Ce frumos ai spus asta. Fiecare a avut atâta generozitate, atâta empatie, atâta compasiune pentru celălalt, să se gândească că nu e numai un suflet care suferă, e și celălalt care suferă din motivele sale, pe care eu poate le înțeleg, poate nu le înțeleg, dar nu pot să-i anulez suferința, chiar dacă nu înțeleg motivele lui sau motivele ei.
Și s-au gândit că și copilul este acolo, cu nevoile lui, cu suferințele lui. Și că până la urmă, ca ție să-ți meargă bine, trebuie să le meargă bine și celor de lângă tine. Da. Deci responsabilitatea de a mă cunoaște, de a-mi identifica nevoile și limitele. Apoi disponibilitatea de a fi generos în loc de egoist. Sigur. De a mă gândi că trebuie să am grijă de toată lumea și de mine. Sigur. Și responsabilitatea de a înțelege că eu trebuie să fac front comun pentru copil în ceea ce îl privește pe el cu fostul partener. Cu fostul partener, cu care eu rămân partener de parentaj, adică definitiv în viața copilului. Exact. Chiar și după ce chiar și dacă se însoară, chiar și când devine părinte la rândul lui copilul tău, tu și părintele lui celălalt o să bunicim același nepot sau aceiași nepoți. Deci și atunci e nevoie, da, tot vom fi legați. Cred că oamenii confundă familia cu relația de cuplu. În momentul în care ai construit într-un cuplu, ai un copil împreună, devii familie. Toți oamenii din acel triunghi sau quartet sau pătrat sau alte forme, în funcție de membri, în funcție de câți membri au familia, sunt într-un sistem. Și indiferent cum arată dinamicile noastre, că hotărâm să închidem o relație afectivă, noi ca și cuplu, de fapt rămânem o familie. Da. Și să ne respectăm. Hai să vorbim un pic despre conflictul de loialitate. Da, pentru că e și înstrăinarea părintelui. Da. Explică-ne ce este acest conflict de loialitate ca să înțelegem așa, mai simplu. Fie că ne place, fie că nu ne place, copilul ne iubește pe fiecare din noi. Pentru că el altă mamă și altă mamă și alt tată nu poate are să mai aibă. Biologic vorbind. Sigur că dacă tu te duci într-un abandon, s-ar putea ca locul pe care l-ai lăsat vacant să fie ocupat de altcineva și chiar să îndeplinească rolul foarte bine. N-ar trebui să se întâmple lucrul acesta, dar se poate întâmpla. Conflictul de loialitate apare atunci când noi îi cerem copilului direct sau indirect să facă o alegere între mama și tata. De foarte multe ori, până să ajungem într-un divorț, adică la situații de genul acesta de criză și de terminarea unui proiect de viață, așa cum e familia, există o grămadă de neaveniți, că nu pot să le spun altfel, care întreabă copiii din familii care, sunt împreună. Pe cine iubești tu cel mai mult? Pe mami sau pe tati? Am nevoie de toată stăpânirea de sine în situațiile acestea. Pentru că este una dintre, dați-mi voie să folosesc un cuvânt dur, una dintre cele mai idiote întrebări pe care le poți adresa unui copil. Sigur că noi toți avem preferințele noastre. Ceea ce nu e același lucru cu iubirea. Inclusiv ca părinte, noi avem nevoie să recunoaștem, măcar în sinea noastră, că putem să avem preferații noștri sau preferatul nostru în fratrie. Asta este, suntem oameni, trebuie să acceptăm lucrul acesta. Dar ar fi greșit să le arătăm acest lucru celorlalți copii, că acesta e preferatul sau preferata mea și restul sunteți second hand. Asta e greșit. Faptul că eu simt că am o afinitate în mod deosebit pentru acest copil, e cam viața, asta e. Nu știu, îmi seamănă mai mult, are o fire... Va fi și vizibil. Ar trebui să nu fie vizibil. Tocmai la asta mă refer, că dacă tu nu conștientizezi această afinitate deosebită pe care o ai, o faci vizibilă și uneori o faci vizibilă pentru că așa vrei tu. Și da, e preferatul meu și chiar le și spun. Sunt unii părinți care le și spun celorlalți, da, e cel mai cu minte dintre toți, de-aia îl prefer pe el. Sau învață cel mai bine, sau habar n-am, sau uite ce bine seamănă cu mine. Știi? Vârful egoismului și narcisismului. Îmi seamănă mie, de-aia îl iubesc cel mai mult, nu? Nu mai știu cum să... Da? Când să mă îmbrățișez și să mă iubesc, și să-mi dau pupături. Deci,
Conflictul de loialitate apare în copil atunci când e pus în situația asta mama sau tata. Direct sau indirect. Direct când îi spui vrei să stai cu mama sau vrei să stai cu tata. Băi, eu vreau să stau cu amândoi. Nu știu cum să vă explic. Faceți voi cumva să pot să stau cu amândoi. Sau indirect atunci când părinții vin și spun, uite, vezi, eu te duc, îți fac asta, dreg, asta, hai că tu ce-ți dă, ce-ți face, sau maică ta, pe maică ta nu interesează, să duce. Când începem să bârfim pe celălalt părinte, să-l vorbim de rău și să ieșim noi deasupra așa ca uleiul. Bă, ok, om fi noi mai meritoși decât ceilalți, suntem mai implicați, suntem mai responsabili, suntem mai largi la suflet, putem să iubim mai mult, putem să fim mai generoși, ne gândim mai mult la copil, îi acordăm mai mult timp. În regulă. Dar nu trebuie să dăm în cap celuilalt la modul ăsta. Pentru că vrei, nu vrei, pe copil îl reprezintă și celălalt. Ce face că îi dai în cap copilului tău cu jumate din el. Pentru că, de fapt, până când ajunge el să se individueze, da? Identitatea copilului este jumate mama, jumate tata. Și când îl pui să aleagă sau să îl bârfești, știi, ca și cum mâna dreaptă bârfește mâna stângă. Măi, ce proastă ești, ce net, ce nu știu ce. Zici că nu te doare pe tine. Da? Sau invers. Era o poveste când eram mică despre o vulpe fugărită de un ogar. Și asta fuge, se ascunde într-o scorbură și pe urmă când se liniștește ea începe să-și întrebe urechiușele, ochișorii, boticul, lăbuțele, ce făcea și nu știu ce. Și toate îi răspund cum o ajutau ei să se ferească de ogar și să fugă. Și coada, când ajunge să fie întrebată, zice, și tu ce făceai? Și eu mă dădeam la stânga și la dreapta să nu mă înhațe ogarul, să nu mă înhațe. La care vulpea, netrebnico! Tu te păzeai pe tine, așa, ieși afară din scorbură. Și a scos vulpea coada afară din scorbură și bineînțeles că ogarul a înșfăcat-o, pentru că și coada era o parte din ea. Deci nu pot să bârfesc pe celălalt părinte al copilului meu, pentru că implicit îi spun copilului că și bun. Tu ești, din el și semeni cu el. N-ai cum să fie numai cu mine, ca mine, bucățică ruptă din mine. Deci, pe copil îl doare. El, de multe ori copiii observă anumite nevrednicii la părinții lor. Da. Și sunt în suferință. De exemplu, poate să observe că un părinte consumă cam mult alcool, că un părinte nu-i dă atenție, că nu se joacă cu el, că stă cu telefonul în mână, că foarte furios tot timpul. Da. Fără motiv. Sau trist, sau supărat. Sau eu știu ce altceva. Copilul observă lucrurile astea, poate să aibă nemulțumirile lui, poate să sufere din asta, poate să-și dea seama că părintele are nevoie de ajutor și el nu știe cum să-l ajute și ce să facă, da? Copiii sunt extraordinar de loiali din punctul acesta de vedere. Ar vrea să-și salveze părintele, să-l facă să fie mai bun, chiar și când e netrebnicul netrebnicilor. Da. Asta nu înțeleg de multe ori adulții. Și aici încep să curgă taică-tu e un bețiv, maică-ta e o panoramă, bunicii ăia sunt așa, ăia, și toate lucrurile acestea se sparg în capul copilului. Iar conflictul de loialitate este că păi eu îl iubesc pe tata așa bețiv, cum e. Și îl vreau lângă mine. Și mi-ar plăcea. Mă ceartă. Sau aș vrea să nu mai fie bețiv, aș vrea să nu mai consume, aș vrea să îi fie bine, aș vrea să știu că e bine, să fiu mândru de el. Deci copilul încearcă la nesfârșit cumva să recupereze și de multe ori chestia asta continuă și ca adult. Vrei să salvezi pe tatăl tău și iei de bărbat un tip exact ca tatăl tău. Ca să salvezi pe cineva. Care ar fi limita sănătoasă pe care ar putea să o creăm ca să nu dăm povara a ceea ce nu știm noi să gestionăm copiilor noștri în încheiere? Cred că cel mai bine când nu știm cum să facem, să ne ducem să întrebăm cum se face. La cei care pot să ne ajute. Da. Pe bani. Știu că un divorț e și costisitor. Și că poți să rămâi realmente... N-am timp și n-am bani. N-am bani. Banii sunt o foarte mare problemă, pentru că divorțul, mai ales când nu e la notar, e foarte costisitor. Pe urmă și partajul intervine și disputa pe timpul petrecut cu copilul
la fel poate să facă obiectul unui proces, pensie alimentară și multe, când le aduni pe toate, se face așa o listă și atunci nu-ți mai rămân bani și dă psihoterapeutul, zice, mai înveți și ăsta, lasă-mi faci, mai dau bani și ăstuia, m-am săturat cât ți-am dat bani până acum. Dar, de foarte multe ori, exact, știi, poate trebuia să dai bani la ăsta înainte să începi să le faci pe toate celelalte, ca să le faci mai bine și să nu ajungi în nu știu ce probleme. Să gândești mai eficient și să găsești soluții mai clare și să poți chiar să aplanezi niște conflicte care te costă mai mult de aceea pe drum. Pentru că avem încă o stigmă că nu avem nevoie de terapie, dar de fapt trebuie să înțelegem că atunci când învățăm ceva, da? Că terapia ne învață ceva, ne învață cum să navigăm prin lumea noastră emoțională și ar trebui predată la fel ca și geografia. Ar trebui predată și am militat pentru lucrul acesta inclusiv în teza de doctorat. Despre asta am vorbit, despre o materie de educație familială, despre cum să fim părinți și cum să funcționăm într-un cuplu, care să fie în liceu, măcar în ultimele clase de liceu, obligatoriu, un opțional în facultate, pentru că, până la urmă, e o știință despre cum să trăiești fericit și împlinit. În echilibru. Tu cu tine și cu ceilalți. Și de multe ori, tot ce ai realizat în plan academic, profesional, se poate nărui pentru că din punct de vedere personal, afectiv, emoțional, ești praf. Adică, da, o materie la care ar trebui să reflectăm. Da, mi-ai răspuns fără să te întreb la ultima întrebare din acest interviu și acela este cum trecem prin asta frumos, cu sprijin calificat, învățând să avem grijă de noi și de emoțiile noastre. Da, și de multe ori, dacă avem în jurul nostru o rețea de sprijin, prieteni, oameni, familie care să ne sprijine, dar nu la modul punând paie pe foc. Și sfaturi. Și dându-ne sfaturi despre cum ar trebui să facem sau ce ar face ei dacă ar fi în locul nostru. Ci de multe ori lucrul cel mai bun este să mă duc să-ți fac cumpărăturile ca să te las să te odihnești un pic sau să te iau la un film ca să te scot din stare, mai degrabă decât să vin și să-ți explic unde ai greșit, când l-ai cunoscut, de ce nu m-ai ascultat, când te-ai măritat și așa mai departe. Dăm voie oficial să te invit la un al doilea episod, pentru că jumate din întrebări nici nu le-am pus. Ca să înțelegi cât de mult avem nevoie să vorbim despre asta și să rog pe cei care ne vor vedea, asculta, să pună întrebări despre ce își doresc să vorbim în al doilea episod, dacă accepti. Sigur că da. În încheiere, noi avem așa un mic ritual, încheiem fiecare episod cu o întrebare spontană din partea ta către mine și cu un mic cadou, câteva rânduri dedicate ție. Ne-am gândit la tine și ți le-am pus pe hârtie. Pot să le citesc acum? Sigur că da, sigur că da. Cu voce tare? Da! Ok! Dragă Irina, îți mulțumesc că ai fost astăzi aici și că ai vorbit despre copii cu claritate și grijă. Am înțeles de la tine că liniștea se construiește și că limitele pot fi blânde și sigure, că a asculta este uneori mai important decât a corecta și chiar decât a vorbi. Și pentru că ne-a amintit că iubirea, în esență, nu doare niciodată. Îți mulțumesc. Acolo unde cineva vede fără să spere, da? Ascultă fără să se grăbească și ține fără să strângă, copilul rămâne întreg, iar lumea în asta să fie bună. În viața aceasta să ne fie bună, da, într-adevăr. Mult mai mult face o vorbă blândă și o mângâiere decât un sfat necerut. Da. Ai o întrebare pentru mine? Da. Din experiența ta profesională, care a fost momentul în care, nu știu, ai simțit că eu am trăit asta. Uneori parcă
vorbești degeaba. Că disperi, că explici și te trezești așa ca un profet în pustiu, că parcă oamenii sunt, cum să spun, surzi, da, și chitiți, cum se zice, să-și facă rău. Și că parcă oricât încerci să le spui, ai simțit vreodată un moment din acesta de wow, cum aș putea să depășesc da. Dezamăgire sau eșec. Da, de multe ori. Pentru că foamea este așa, întâmplător sau nu, de la 22 de ani la un nivel foarte mare ca volum. Nu de 22 de ani, de la 18 ani. Și am trecut prin multe și am văzut foarte mulți oameni. Și m-am întrebat de multe ori, de ce fac asta? Că ne întoarcem în același punct și e așa de greu să transformăm niște tipare. Și cum am gestionat eu la nivel personal, pentru că cu siguranță n-am o rețetă pentru alții, este încercând să depun un efort personal mai mare prin rugăciune, pentru că nu mi se pare că am altă cale, ca să nu mi se închidă inima. Pentru că ăsta e riscul. Și 2, terapeutic, să stau în limite. Pentru că dacă i-am spus unui om, i-am creat un spațiu, i-am facilitat, e foarte greu, mai ales când vorbești de partenerul tău sau de copilul tău sau de părintele tău și tu știi și poți. Și a fost un moment în care am simțit că trebuie să rămân în viața mea personală un om și să ies din rolul de terapeut și să rămân în limită. Este foarte interesant, sunt oameni în viața mea care vin, mă cunosc și intră în acest dialog subtil cu mine, în care vor și un pic de terapie, pe gratis. Eu n-am o problemă. Dacă în momentul în care tu nu ești într-un transfer corect, nici nu auzi, nici nu primești. Și ne pierdem vremea degeaba. Și sunt foarte intrigați, deși nu o spun, de ce eu nu fac terapie cu ei? De ce eu nu le dau sfaturi? De ce eu nu deschid imediat manualul și le spun, băi, ai problema asta? Nu, Doamne, tu ai venit în viața mea, nu ca și client, nu ca student, ai venit ca prieten, ca om, cunoștință, rudă. Eu sunt aici să te iubesc ca om, cu defecte și lucruri care nu sunt ale mele, Oana, nu terapeutul, nu modelul de pe scenă. Și dacă putem să avem o relație, bine. Dacă nu, nu. Pentru că trebuie și eu să fiu om și trebuie și tu să apreciezi că ai nevoie ca să poți să asculți. Nu de la mine. Pentru tine. Limita asta m-a ajutat să-mi țin sănătatea mentală acasă. Da. Și relațiile cu ceilalți oameni din viața noastră. Pentru că e foarte ușor să te lași tras în jocul acesta, în tranzacția asta, dacă nu ești atent și pe urmă ai stricat relația. Tu ai stricat relația pentru că ai acceptat să te duci într-un alt rol decât acela în care erai. Și mie mi s-a întâmplat să mă rog pur și simplu pentru anumiți clienți, să mă rog pentru ca să le fie bine, să le vină ceea ce au nevoie și să mă rog și pentru mine să pot să-i ajut în măsura în care trebuie. Da. Îți mulțumesc, Oana. Și eu îți mulțumesc, Irina. Mă bucur că ne-am întâlnit. Da.